piscina noastră. Iați, bună seara! Gata, de la piscină am aterizat direct la treabă, la grădină. De la piscină la grădină. Băi, nu știu, haideți să urmărim împreună până la sfârșit evoluția plantelor pe care le-am plantat eu aici. Stați așa, aici am castraveți și fasole de aia pitică. Da? Asta e pusă de soacră mea și de fete. Aici avem ardei. Cum îi zice celul ăsta, mamă? Ardei gras, verde, ardei iute și nu mai știu, că sunt ori au flori, dar nu știu ce fel de ardei sunt. Sunt ardei gras, tot Ardei gras, așa. Și roșii. Am și busuioc. Stați așa să vă arăt busuiocul meu. Stați așa. Ăsta este busuioc. Am pus. Ei, și mi-am mai pus eu pe aici niște mentă. Ia stați așa. Stați că vă mai arăt. Aici am aruncat roșiile sămânțele dintr-o roșie și ia uite, au ieșit răsad. Asta e mentă și aici am pus iar la fel niște busuioc, am și o plântuță, am și un brăduț. Ia să vi-l arăt pe ăsta. Ce bine i-a mers la pomișor. Era vai de mama lui amărât și l-am pus aici. Acum stați așa să vă mai arăt ce am pus eu aici în grădina mea. Pepeni, castraveți, fasolică care nu știu cum a aterizat pe aici, dar nu i-am făcut nimic, am lăsat-o să crească, dovlecei, roșii, iar ardei, iar roșii. Acum le-am udat mai devreme. Și stați așa că vă mai arăt. Acum mi-am pus eu, asta e fasole, dar din aia care crește pe arac, așa, pe bețe din astea. Și aici și mi-am pus și floarea soarelui. Vedeți că a răsărit și floarea soarelui? Mi-am pus acolo. Ăștia sunt dovlecei. Ăsta e salcâm, am și un pui de salcâm. Bine, am mai mulți pui de salcâm, dacă pădurea mea e de salcâmi. Au căzut multe semințe de alea. Pepeni am aici o grămadă. Pepeni, cred că prin august zice soacră mea. Da, au floare, au o grămadă de flori. E plin, a plus pe acolo peste tot. Acum să vă arăt. Aici iar la fel am mai pus eu, pusă de mine. Fasole tot de asta piticuță, foarte frumoasă. Uite, mi-am pus și un rând de mărar, dacă îl vedeți voi. Aici mi-am pus un rând de mărar. Aici mi-am pus pătrunjel pe rândul ăsta, până l-am pus eu mai strâmb așa. Și aici mi-am pus 2 rânduri de morcovi. După care, dați așa că mai am, aici am pus 42 de cuiburi de fasole și la fiecare de fasole tot pe băț, pe arac. Dar la fiecare am pus și floarea soarelui, semințe de floarea soarelui, nu știu de ce. Am zis așa să fie și turte. Deci, cam asta este activitatea mea de ceva timp. Nu este foarte mare grădina, dar este destul de măricică și am pus destul de multe legume. O să vă țin la curent, o să vă arăt mai mereu așa cum evoluează, ca să vedem de unde am început și unde am terminat. Vă pup!